No. You think so? Well, shall we again pray before we begin? Ne vom ruga din nou înainte să începem. Dear Father in heaven, Tată Ceresc, we thank you for this Sabbath, this beautiful day that is sun is shining. îți mulțumim pentru această zi frumoasă când soarele luminează. We ask that the light of your Spirit may shine on our hearts as we look at your word. Și ne rugăm ca lumina Spiritului Tău să lumineze inimile noastre în timp ce citim cuvântul Tău. And may we have the confidence that you are leading your people Și să avem o încredere că Tu conduci poporul Tău. as we near the end of time and Jesus comes soon. În timp ce ne apropiem de sfârșitul timpului și venirea apropiată a lui Iisus. We pray this in His name. Ne rugăm toate acestea în numele Lui. Amen. Amin. Last time I just tried to quote this by memory. Ultima dată am încercat să citesc aceste But I want to citate share din memorie. some words of Ellen White. Vreau să vă împărtășesc unele cuvinte din Ellen White. This is from the book Early Writings, Este din cartea Experiențe și Viziune, page 33. pagina 33. She says, Ea spune, "The first day is the Sabbath of the Lord thy God." That's what it says, right? The first day is the Sabbath of the Lord thy God. prima zi este sabatul Domnului Dumnezeului tău. Now that's an example of how to take out of context. Și acesta este un exemplu cum un citat se ia afară de contextul lui. Let's read the first part. Să citim prima parte. I saw that if God had changed the Sabbath, Am văzut că dacă Dumnezeu a schimbat sabatul from the seventh to the first day, de la 7-a la prima zi, He would have changed the writing of the Sabbath commandment. el ar trebui să schimbă descrierea poruncii 4. And it would read thus. And it would read like this. Aha. Și atunci ar fi trebuit să fie scris în felul următor. În acest fel. And then that's what we read. Și continuă cu ceea ce am citit. The first day is the Sabbath. Prima zi este sabatul Domnului. If it had been changed. În cazul dacă ar fi schimbat. But God didn't change. Dar Dumnezeu nu l-a schimbat. Someone else changed. Altcineva l-a schimbat. I saw that God had children who did not see and keep the Sabbath. Am văzut că Dumnezeu are copii care nu văd și nu pazesc sabatul. They had not rejected the light on this. Ei nu au respins lumina sabatului. And at the commencement of the time of trouble, Și la venirea timpului de necaz, when the time of trouble began, când în timpul necaz va începe, we were filled with the Holy Spirit noi am fost umpluți cu Duhul Sfânt. as we went forth and proclaimed the Sabbath more În timp fully. ce am ieșit și am proclamat sabatul mai pe deplin. This enraged the churches Acest lucru a înfuriat bisericile in the nominal Adventists. și pe adventiștii nominali As they could sau not, pretinși adventiști. they could not refute the Sabbath truth. Ei nu au putut să refuze sau să nege sau acest adevăr despre sabat. We have in the Bible many texts about the seventh day Sabbath. În Biblie noi avem foarte multe versete despre sabatul zilei 7.
And I remember growing up, going through school. Și mă amintesc că în timp ce creșteam și mergeam la școală, Memorizing all these texts. am memorat toate aceste versete. And I thought I knew everything about the Sabbath. Și credeam că știu totul despre sabat. And then I went to hear a Sabbath debate. Have you ever been to a Sabbath debate? Și apoi am auzit despre debata despre sabat. Debate. Spune debată. Ok. Am auzit despre niște dezbateri cu privire la sabat. We had two speakers. Ei au doi vorbitori. One was the Adventist speaker. Unul era adventist. And one was Church of Christ. Și celălalt era din Biserica lui Hristos. And the Adventist preacher, he just held the Bible up like this and quoted. He had memorized all those Sabbath texts. Și predicătorul adventist ținea Biblia așa și doar spunea aceste versete. El le-a numerat în mintea lui, toate aceste versete despre sabat. Had it up here. Le-a avut aici. And one of these days, we will have to have all the Bible here as much as possible. Și în aceste zile din urmă, deci noi trebuie să avem toate aceste versete, toată Biblia aici, memorată. The other speaker, Celălalt vorbitor, he had a little book he had read. El avea o carte, o cărticică mică. And he read it. Și el citea. He didn't have it memorized. El nu avea aceste lucruri He memorate. had to read it all. Citea. But he had some things there I had never heard before. Dar el avea acolo niște lucruri despre care eu niciodată nu am auzit înainte. Where did he get that? Și am zis, de unde el a găsit toate aceste lucruri? He said, the Sabbath has been nailed to the cross. El a spus că sabatul a fost pironit la cruce. And I said, that's not the Sabbath. That's those Old Testament Sabbaths, not the Jewish, the ceremonial Sabbath. El a zis, nu, asta nu era sabatul, ci toate celelalte sabate evreiești, sabate ceremoniale. Not the seventh day. Nu sabatul zilei 7. That's in the Ten Commandments. Aceasta este în cele 10 porunci. That's stone. Este pe piatră. You don't nail stone to the cross. Nu poți să pironești o piatră pe cruce. La cruce. And then he brought out these texts and said, the law of God is the law, same as the law of Moses. Și el a citit versete în care spune că legea lui Dumnezeu este legea lui Moise. What? Ce? Two different laws. Eu știu că există două legi diferite. So I started studying. Așa că am început să studiez. I spent 2 years. Deci am petrecut 2 ani, vreau să spunem, în studiu. Collected everything I could on history of the Sabbath. Adunând tot ce am putut găsi despre istoria sabatului. All the people who had written about the Sabbath. Tot ce au scris oamenii despre sabat. And I discovered that there are these other Sabbaths in the Old Testament. Other Sabbaths. Eu am descoperit, ca să spun, că sunt și alte sabate în Vechiul Testament. Leviticus 23. Levitic 23. Yeah, all these Sabbaths. Acolo vorbește despre celelalte sabate. This is interesting because the very first one is the seventh day Sabbath. Am zis, acest lucru e interesant pentru că în acest capitol, chiar primul este ziua 7-a, sabatul ziua 7-a. And then it says these are the feasts, the festivals, the feasts of the Lord. Și apoi celelalte, acolo spune, acestea sunt sărbătorile Domnului. And to get the seventh day Sabbath. Right? Deci la primul este sabatul ziua 7-a. Deci iată zilele, prima zi, a doua zi. 6 days and we rest. What's the word for rest? Odihnă. Odihnă. Deci a 7-a zi este odihnă. Rest. Okay. So this is
These are days. That's in English. Deci zile, 7 zile. În engleză, da? And then it says, after the very first feast, you have Passover. Și apoi spune că prima sărbătoare era Paștele. Paște. And then you have 7 days of unleavened bread. Și apoi, deci, după seara de Paște, erau 7 zile de azim. Sărbătoarea azimilor. This is the first day of unleavened bread, 7th day of unleavened bread, and this is the Sabbath, and this is the Sabbath. Deci prima zi din sărbătoarea azimilor era sabat și ultima zi din sărbătoarea azimilor era sabat. And then we go 7 weeks. Și apoi numărăm 7 săptămâni. So this is 1 week, 2, 3, 4, 5, 6, 7 weeks. So that's 7 times 7. Then 49. 49 de zile. 49 days. Da. And then the 50th day. Și în ziua 50 is Pentecost. este Pentecost. Sau Cinzecime. And that's the Sabbath. Și acesta este un sabat. This is it. Okay, so then we have Este interesant. we have 1 month. We have 1, 2, 3, 4, 2 months. 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4. Deci numără câte luni sunt în aceste See, 50. we got 1 week, 2, 3, 4, 4. 6, 7. First month, 7, second month. Then there's 3 months, 4 months, 5 months, there's 6 months, and then there's the 7th Și month. ajungem la luna a 7-a. Se referă la calendarul ebraic. Which before we were missing. What are we here? Months. Luna. Luna. Oh, Luna. Yeah, amazing. 7 luni. Luna. In the 7th month, we've got trumpets. Și în luna 7 avem trâmbițele. Trumpets. Trâmbițe, da. Trumpets. And we have Day of Atonement. Ziua ispășirii. Oh, that's not to start with the A. Ziua ispășirii. Ispășirii, da. Yes. What's that close one? Atonement. Atonement, ispășiri. Diferent. Yeah. E diferența între cuvântul în engleză și cuvântul în română. And then tabernacle. Și apoi corturile. Sărbătoarea cortului. Cort. Okay. So, and these are Sabbath. Deci și trâmbițele, și ziua ispășirii, și sărbătoarea corturilor avem sabate. 1, 2, 3, 4, 5, 6. In the last days, 7. This is one. Deci în sărbătoarea corturilor avem la început și în sfârșit 2 zile care au sabat. Și a numărat, deci toate aceste sabate ceremoniale, așa cum sunt numite, sunt 7. So we have a week here and a week here. Deci avem o săptămână acolo și săptămâna acolo. 7. Peste tot ce 7. 7. And then 1, 2, 3. So we have 4, 3, 7. 7, deci. 7 days, 7 Sabbaths throughout the year. So this is, all of this is 1 year. Toate acestea sunt un an. Deci se întâmplă într-un singur an. What's a year? An. Anul, e. Yeah, one year. Now we go 2 years. Acum avem, deci mergem mai departe, 2 ani, 3 ani, 7 ani. 7. A 7 ani este sabat. Anul sabatic. What rests here? Here, and
Here, we rest. În toate acestea, primele, noi ne odihnim. People rest. Oamenii. Here, În a 7-a an, who rest? cine se odihnește? The land. Pământul. That's right. Okay, the land rest. Pământul se odihnește. Everything. So now, Fiecare 7 ani. this is one sabbatical. Un an sabatic. Sabatic. Sabbatical. One sabbatical. 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 ani sabatici. So this is Sabbath, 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 Sabbath. Deci 49 annos. 49 de ani. 49 ani. 50th. Al 5-lea an este jubileul. And it's the Sabbath. Și acesta este sabatul. So you have 2 years, 49 and 50, Sabbath, Sabbath. Yeah. Deci atunci avem 2 ani, deci a 7-a și a 50-a sunt sabate. 2 ani de sabat. Now, in the Bible, let's În Biblie, 1 Kings 19. 1 Regii 19. Carolyn, 1 Împărați. where's your Bible? Carolyn, where's your Bible? 19, da. Yeah, I need a Bible. There's your Bible, real quick. Give them here. All right. And we got this chapter. Acest capitol, Put your finger in it. Mark this chapter. And then turn to Isaiah 37. Don't. țineți în acest capitol din 1 Împărați și mergem în Ezechiel? No, Isaiah. Isaia. Yeah, Isaiah 37. 37, da. 19, we got Ezekiel 19 and Isaiah 37. Okay. We read first. Oh, 2 Kings. I said first. Sorry. I am so sorry. I did this last time too. 2 Kings, a doua Împărați. Am greșit. A doua Împărați 19. Okay, second. There we go. Okay, first verse of 2 Kings 19. You got your finger there? Yeah. Okay. It came to pass when King Hezekiah heard. Read it. Și s-a întâmplat când împăratul Ezechia a auzit aceasta. Okay, now go to Isaiah 37. Acum mergem în Isaia 37. First verse. Și s-a întâmplat când împăratul Ezechia a auzit aceasta. Același cuvinte. Okay, read a little more. And he rent his clothes. Ca și a sfășiat hainele And covered himself with sackcloth. și s-a acoperit cu pânză de sac. And went into the house of the Lord. Și a intrat în casa Domnului. Okay, back to. Ne întoarcem la 2 Împărați 19. Okay, he rent his clothes. Ca și a sfășiat hainele și s-a acoperit cu pânză de sac și a intrat în casa Domnului. Same. The same word. Two chapters. Același cuvinte în aceste două capitole. Exactly the same. Două capitole exact același cuvinte. You can read through the whole thing, they're the same. Now, look at verse, the word that came to me. Verse 30. Isaiah 37, verse 30. It's very close. It's 29 and 19. Their verses like they didn't mark the verses the same. It's very close. 30, da? Okay? This shall be a sign unto you. Și acesta îți va fi semn. Now, a sign for what? Semn pentru ce? What was happening? Ce s-a întâmplat?
a king of Syria had come and was surrounding Jerusalem. Împăratul Siriei a venit și a înconjurat Ierusalimul. Sennacherib. Numele lui era, nu știu cum e greu să le pronunțați. And Hezekiah prayed to God. He took this letter out there that Sennacherib had sent, laid it out before God. Deci Ezechia, the king of Syria sent him a letter. Deci împăratul Siriei a trimis o scrisoare lui Ezechia. And the king of Assyria said, "Give up, surrender." Și regele Asiriei a zis, renunță, să se predea. Cum se spune? Renunță, predă. You don't have a chance. Nu ai nicio șansă. I have conquered every city. Eu am cucerit orice oraș. And I'm going to conquer you too. Și te voi cuceri și pe tine. Might as well give up right now. What? You might as well just give up, surrender right now. Așa că tu singurul pe care poți să faci e să renunți, să te dai. Your God isn't any better than any of the other gods. Dumnezeul tău nu e cu nimic mai bun decât toți ceilalți Dumnezei. So Hezekiah went in, he laid this letter out, and he prayed to God. Așa că Ezechia a venit și a pus această scrisoare și s-a rugat. And he said, "You are the God of heaven." Și el a spus, tu ești Dumnezeul cerului. You created the world and everything in it. Tu ai creat lumea și toate lucrurile pe ea. Don't let this king, this evil person, he's an unbeliever, he doesn't believe in you. You can't let him do this. Nu lasă pe acest om rău care nici nu crede în tine să vină și deliver. He says, deliver your people. Să facă eliberează poporul tău. Yeah, he says the remnant of your people. Rămășița poporului tău. And who have trusted in you. Care s-au încrezut în tine. And that Jerusalem should not be given into the hands of the king of Assyria. Și că Ierusalimul nu va fi niciodată predat sau lăsat în mâinile împăratului Asiriei. And just then he heard a knock on the door. A key, exactly. Yeah, Hezekiah. Here. Yeah, he heard. Deci, atunci împăratul Ezechia a auzit cineva că bătea la ușă. Prophet Isaiah. Profetul Isaia. And he said, "I have a word for you from the Lord." Și Isaia a zis, am un cuvânt pentru tine din partea Domnului. And this was it. Și iată care a fost. This shall be a sign unto you. Și acesta îți va fi semn. Well, before that, he says, I'm going to take him back the way he came. I'll put hooks in his nose, and I'm going to take him back to his own country. Am pus cărnice, da? Deci am pus cărnice în nasul lui și l-am trimis înapoi în țara lui. And a bridle in his lips. Anyway, he's going to take him back. Cărnic în gura lui. Benciuge. N-am auzit niciodată benciuge. În gura lui? Da. Ok, n-am auzit cuvântul acesta. Okay, now how do you know this is going to happen? How will you know? What is the sign? Cum vei ști tu că acest lucru se va întâmpla? Care va fi semnul? Okay, it says, you will eat this year what grows of itself. Veți mânca în acest an ceea ce crește de la sine. And the next year, the same thing, whatever grows of itself. Și în anul următor, același lucru, aici scrie ceea ce răsare din acestea. And in the third year, you will sow and reap, harvest and eat. Și în al treilea an să semănați și să secerați și să sădiți vii și să mâncați din rodul lor.
So he is telling them they're going to have 2 years, land rest. Deci el îi spune că vor avea 2 ani de odihnă a pământului. On the Jubilee, the land rests. Și în jubileu, pământul se odihnește. In the sabbatical year, land rests. Deci anul 49 este sabatic, deci 1, și jubileul la 2 ani. Deci 2 ani pe rând este odihnă pentru pământ. 2 sabate nu după altă. 2 ani. Da. 2 ani. 2 ani. And this is it. This is the only place, and it's in 2 places in the Bible exactly the same. Deci acesta este singurul moment în care se vorbește despre acest lucru și îl găsim în 2 versete care spun exact același lucru. 49 și 50. This happened only once every 49 years. Deci asta se întâmplă o dată după fiecare 49 de ani. Now, I'm going to show you some history. Asta e poate aceea, puteam împline întrebarea. Okay. Dar cum mai e? All right. This was in 702 BC. Acesta este deci, în anul 702 înainte de Hristos. This is when Hezekiah, Ezechia, Sennacherib, this is when he came. Acesta este anul în care el a venit. We had a Sabbath and a Jubilee. Deci avem sabat și jubileu. That's in 1 Kings. Deci acestea găsim în 2 Împărați, 19 și în Isaia 37. That's the only place in the Bible. Este singurul loc în Biblie, deci despre acest lucru. Now, we have 49 years will be the next Jubilee. Deci în următorii 49 de ani va fi următorul jubilei, după 49 de ani. So the next one will be 702 minus 49. Următorul an va fi So on, minus 49, 49, until we get to the year 0. Deci fiecare 49 de ani până ajungem la anul 0. Let's go 5 jubilees. Să trece peste 5 jubilei. Okay. Jubilei sau jubilei? Calculator. Do you have a calculator on your phone? Aveți un calculator pe telefon? Deci jubileul ăsta este anul de meserie. Anul 50. De fiecare 50 ani. Deci 49 ori 5. 245. 245 de ani. Okay, ani. Sau, da, ani. Okay. So now we want to find out what that is. Deci acum vrem să găsim ce an este acesta. 702 minus 245. Minus 245, pentru că e înainte de Hristos. 7, 5, 457. Ce se întâmplă atunci? Înainte de Hristos. What happened 457? Ce s-a întâmplat în 457? The decree. Decretul. Yeah. Iată acesta. 457 BC. So we have the Decret. Artaxerxes. Decretul lui Artaxerxes. Ezra. 7. Chapter 7. Deci capitolul 7. Verse 7. Versetul 7. It's the 7th year of Artaxerxes. A 7 ani din domnia lui 777. Nu are nimic de a face pentru că versetele au fost numerate ulterior, ea este dată ca și o istorie, la rând, ca și sunt epistole. Now, let's go 49 times 10. Acum, So this 49 ori 10. here is 5 jubilees.
Right? Deci aici sunt de la 702 până la 457, sunt 5 jubilee. Let's go to 10 jubilees. Acum 10 jubilee, 490. And we're going to take that from, Deci luăm aceste 490 din 457. except you got to add a year because there's no zero here. Fără anul 0. Pentru că nu era anul 0. So we take 457, 457, 490 minus and then we're going to add one. și adăugăm 1. 7, 33. Oh, I'm doing this wrong. I'm doing this wrong. Cu greșeala. Because of negative numbers, you have to do 490. 490. 57. Three. And then you have to add one. Adăugăm 1 din cauza că nu există anul 0. Zero year. Da. Not zero year. 30. 34 AD. după Hristos. So now we have here to here. Let's make this, put it over here. 27, 31, right? The 70th week. This is 70th week. Here Asta e anul 70 de la There. Daniel. is 10 jubilees. Deci de acolo până la 40, de la 34 sunt 10 jubilee. And 190 ani, 490 de ani. 70 weeks. Da, 70 de săptămâni. Săptămâni. Săptămână. Ani, week. Da. Okay, 70 weeks. 70 weeks prophecy. Deci Daniel. profeția despre 70 săptămâni din Daniel, capitolul 9. Oh, okay. Middle of the week. Midst of the week. La mijlocul săptămânii, Daniel 9:27. Daniel 9:27. Messiah will be cut off. Mesia va fi străpuns. Deci, răstignirea. Okay. Now let's just keep going here. Să continuăm mai departe. This is the end. Acesta este sfârșitul. I didn't ring any bells with any coordinate kind of end. Terminus? No? What's the word for end? Sfârșit. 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 Yeah. Yeah. Okay. Da. And this is on earth. Here, down here. Deci acesta este pe pământ. Okay. Now, let's go. We've got 5 jubilees, 10 jubilees. 5, 10. Now we're going to take 34 and we're going to go, let's do 49 times 49 de venuri. 36. 36. Calculator. Calculează. 39, 36. 49, 36. 1764. 1764. And we will add 34 AD. 34 AD. 8, 9, 7. 1798. 1798. 8. 1798. What was that? Ce este aceasta? 36 Jubilee. 36 de jubilee. End. Sfârșit. End of. Sfârșitul.
Sfârșitul celor 1260 de zile sau ani. 538. Anul 538, Three horns. cele 3 coarne. The little horn came up. Cornul cel mic s-a ridicat și cele 3 coarne au fost smulse. Three horns uprooted. Da. The last horn, Ostrogoths, Ultimul corn, ostrogot, au fost smulși în anul 538. 1,260 years. This is 42. What was months? Luni. Deci, 1260 de ani sau zile sunt 42 de luni. 3.5 times. 3 vremuri și jumătate. 1798. 1798. The little horn, Cornul cel mic a fost deadly wound. da, a fost ok. Deadly wound. End. On earth. Deci tot acestea se întâmplă pe pământ. It's down here. End. 36 jubilees. 36 de jubilee. Now, what happened here when Jesus died? Acum, ce s-a întâmplat aici atunci când Iisus a murit? 40 days later, 40 de zile mai târziu, he ascended to heaven. El s-a înălțat la cer. 10 days later, 10 zile mai târziu, he began El a început high priest, as our high priest in the holy place. El a început, deci, slujba lui de mare preot în Sfânta Sfintelor. Holy, what do you call that? Sfânta Sfintelor. Sfânta Sfintelor. Yeah. That's most holy. Most holy place. That's most holy. Yeah. What's holy place? Holy place, Sfântă. Sfânta. Am greșit eu traducerea, deci la ziua Cinzecimii a început slujba de mare preot în Sfântă, în prima încăpere. Ok. Now let's go 37. Deci mergem mai departe după 37 de jubilee. This is 36. Asta e 36. So we're going to go 49 times 37. 49 ori 37. That. Not yet. 1813. 1000. Now we have to add 31. 1813. Și acum adăugăm 31. 31. 31. Add 4. 1844. 44. 10, 5, 10, 36, 37, 1844, 1798, 34 AD, 31 AD, 457 BC. All those dates, they're all connected. Deci, toate acești ani, deci care găsim în profeții, 1844, 1798, 34, toți acești ani sunt legați. They're all connected by Sabbath times Sabbath years. De aceste ani, ani sabatice. 7 times 7. 7. Sabbath. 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 Sabbaths all the way through the year. 7 years, land Sabbath. Da. And then we have 7,000. We have 6,000 years. Deci avem 6.000 de ani And then și următorii 1.000 de ani sunt millennium, right? milenium. 1,000 years. 1.000 de ani. Sabbath. Aceste 1.000 de ani sunt sabat. What's that Sabbath for? Pentru ce e acest sabat? Whole world. Pentru întregul pământ. This world will keep Sabbath. Acest pământ va ține sabat.
while we are in heaven. Noi vom fi în cer. Nothing happening here. Nimic nu se întâmplă aici, se odihnește. So, everywhere you look, Sabbath, Sabbath. Unde ori priviți, e sabat, sabat, sabat. And part of this, of course, is every week we're reminded of creation. Deci, o parte din tot acesta este că fiecare săptămână ne reamintește de creațiune, despre creațiune. 7 times during the year. Și de 7 ori în cursul anului we are reminded of what Jesus did. Ne amintim despre ceea ce a făcut Isus, what he is doing now, ceea ce face acum and what he is going to do. Și ceea ce urmează să facă. Very soon. Foarte curând. And then we have all of this history. Noi avem toată această istorie linked by Sabbath. Legată de sabat. We can proclaim the Sabbath more fully now today. Noi trebuie să proclamăm sau să vestim sabatul mai pe deplin astăzi. It's all in the Bible. Și toate acestea se găsesc în Biblie. We should have great confidence. Noi putem avea o încredere mare that God has led us correctly in the past. Că Dumnezeu a condus în mod corect în trecut. What the pioneers taught was right. Ceea ce pionerii au învățat a fost corect, adevărat. They didn't know these numbers. No, ei nu știau aceste numere. But we can look back on that and see how they all fit together. Dar noi ne putem uita în trecut, în istorie, și putem vedea cum toate aceste lucruri se leagă. I hope this will increase your faith. Sper că acest lucru va poate crește credința. That the prophecies that have been fulfilled, ca profeția, that have been fulfilled, and there are prophecies yet to be fulfilled. Deci, ca profeția care s-a împlinit în trecut și profeția care urmează să împlinească. And it's going to be very exciting to see how they are fulfilled on time. Și este foarte înălțător, foarte uimitor cum toate aceste lucruri se împlinesc. It'll be very satisfying, pleasing. Este un lucru foarte satisfăcător. Our hearts will be filled with joy to see them come to pass. Inimile noastre trebuie să fie împute cu bucurie, văzând cum toate aceste lucruri, aceste profeții se împlinesc. Let's close with prayer again. Să închidem cu rugăciune nou. Our Father in heaven, we thank you. Tatăl din cer, îți mulțumim that you have given your people great light. Că ai dat poporului tău o mare lumină. As we continue to study your word, în timp ce noi continuăm să studiem cuvântul tău, we ask that you will give us ever more light. Noi ne rugăm sau cerem de la tine să ne dai și mai mare lumină. That we can see your working in events of this world. Ca noi să putem să vedem lucrarea ta în evenimentele din lumea aceasta. As we meet together in these times, în timp ce noi ne adunăm în aceste timpuri, we want to be in harmony with you. Noi vrem să fim în armonie cu tine. Bless us each one now as we continue to look to Jesus. Binecuvântează-ne pe fiecare dintre noi că suntem aici în timp ce ne uităm la Isus. Because we pray this in His name. Pentru că noi ne rugăm în numele Lui. Amin. Vreau să vă fac o întrebare. Nu, lasă să ne spună și nouă dacă când începea anii evreiesc și dacă anii noștri care
numărăm după ce corespund numărătorii evreiești. When the Jewish year began, and if all the years that we calculate there correspond, the years that we number there are the similar with the Jewish years. Well, it's a different system. Sunt diferite sisteme. Our calendar is based on the sun, Calendarul nostru este bazat pe soare. and we try to adjust each year. Sometimes every 4 years we have a leap day for that year. Și în fiecare 4 ani știți că trebuie să fie nu vreau să zic, deci trebuie să fie aranjat, să fie armonizat și avem fiecare 4 ani acest zi. Așa. Știți despre ce vorbim. It's to keep our calendar in step with the seasons. Ca să putem să ținem acest calendar în armonie cu anotimpurile. So that every April, so we are in springtime. Fiecare aprilie suntem în primăvară. Ok. Deci, așa cum am zis Ovidiu, fiecare aprilie avem primăvară. Middle, so third week in June, it's summertime. În iunie este vară. Third week in September, it's autumn. În septembrie începe toamnă. Third week in December, it's Decembrie e iarnă. Nu cita în evreiesc. In what month? The Jewish year. yes. Now the Jewish year is based on the moon. Anul evreiesc era bazat pe lună. De ce era bazat pe lună acel Why this calendar was based on the moon? Why this calendar was not based on sun? Because you were supposed to get that. What would be în zilele următoare? Ok. Nu știu dacă mai ajung. Da, știi cum este? Sunt pași care se In Genesis chapter 1, verse în Geneza 1, chapter 1, verse 14, 14, we have the creation of the lights in the heavens. avem creațiunea luminatorilor în cer, pe cer. It says they were for days, Și spune că acestea au fost create pentru zile, months, luni, signs, and seasons. semne și timpuri, sau cum scrie. Vreau să-l întreb. I want to ask. Noi după ce considerăm că a trecut o zi și încă o zi, After a while, we consider that a day was pass away, a day after How do we the consider moon a or day that sun. is past? How do we cum înțelegem noi că a trecut o zi? When we know that a day was The end of the day, each day. yeah. no? Huh? How we calculate a day Yes. for the first until the end? Even Eu cred că vom și altceva. Când știm, noi, după ce știm că ziua a trecut. Asta e, nu? Da. După ce? Soarele sau lună? when the sun sets. Când soarele apune. Când soarele apune. Da. Și răsare luna. Și rise moon. And the moon is a În același timp, soarele lună? Nu neapărat, dar apare și luna. Deci Appear moon. Apare luna. when the moon is appearing, it says that the sun is going to not be on the earth, and the moon is rising up to light. Yeah, at nighttime. Yeah, he's saying that when the sun is down,
the moon is up. But I think it's So not it is measured. the end of the day and the beginning of the whole day. Well, the moon goes through its cycle too. Luna de asemenea are ciclul. And the light on the moon goes from completely dark Și lumina deci lunii merge de la întuneric complet, you won't see it for nu se vede la început, and then it starts to reappear, și începe să apară. beginning of the appearance of the moon. And it goes to full moon, you see the full Și merge moon, până la luna plină și nou, înapoi. to nothing. So that's one cycle. Asta e un ciclu. So that's 1 month. Este o lună. Ce vreau să vă întreb? Sabatul s-a rostogolit de la creațiune și... Deci, dacă sabatul s-a rostogolit de la creațiune până în ziua de astăzi. Is the Sabbath from creation the same that with the Sabbath that we keep today? Well, Simply. we believe it is. The Jews, Noi credem acest lucru. the Jewish people have been following that. Evrei au mai Evrei nu au acela. Pentru că evreii au urmărit alt calendar. The Jews follow another calendar. Yeah, but it doesn't change the week. The day is based on the sun. The day and the week are based on the sun. The month and the year are based on the moon. Zice că deci ziua și săptămâna erau bazați pe soare, luna și anul erau bazați pe lună. El va vorbi despre, se numește modelul divin, soare și lună. El va vorbi numai despre asta. Dar dacă Și mult mai clar o să fie. Dacă Dumnezeu a creat soarele și luna în ziua a patra, If God created the sun and moon in the fourth day, care a fost prima zi a lui Dumnezeu? După ce what day was the first day? What day was the first day? După ce s-a After what? Ne-a spus că e prima zi. După ce After what he said that is the first day, because the sun and the moon were not created, and he said this is the first day. Yeah, but it says the fourth day we created the sun and the moon. Yeah. And But the first day was not how it, God knew that this is the first day when there was not sun and there was not moon. it says Because God is creator that the sun and moon. Pentru că Dumnezeu, eu zic asta, pentru că Dumnezeu este mai mare decât luna și soare. Că Dumnezeu zice așa, este prima zi, este prima zi. Dar șablonul pe care noi îl avem astăzi, ca soarele și luna, ca un șablon, ca o pecete, după care noi ne orientăm și ne desfășurăm zilele, nu? Cum putem noi să acceptăm că prima zi pe care a creat-o Dumnezeu este prima zi a săptămânii și pe care noi o măsurăm și o socotim acum? Dacă soarele și luna a fost create în ziua a patra. Da, așa spune Dumnezeu, nu? Prima zi, a doua, a treia, a patra, a cincea, a patra zi a creat luna și soare, dar totuși, a șaptea zi de la care este sărbatul? Nu de la crearea pământului ăsta soarelui, ci de la prima zi. I have a question. El are o întrebare. How does any of this change what I've presented here? Whether it's the moon or talking about when the month starts, when did the first day, was the fourth day. This is just observing what Leviticus 23 Tot ce a scris el aici, toate and aceste 25 calcule, sunt pe baza a ceea ce scrie în Leviticul 23, talking about Sabbath times. vorbim despre timp, vremuri de sabat sau de sabat. Days, Zile de sabat, weeks, săptămâni de sabat, years, ani de sabat, jubilees. sabat anual și jubilei. That's all from the Bible. Totul este din Biblie. Dar nu zic că nu e din Biblie. Dar eu cred că evreii țineau adevăratul sabat. He believes that the Jews will keep the true Sabbath after the moon.
Pentru că Biblia dă foarte multe Because the dovezi Bible gives many proofs că aceste sabate that au căzut, these Sabbaths au fost evidențiate în Biblie la date fixe. they are at fixed days. The 8th day, the 15th day, the Sabbath, the lunar Sabbath. Well, I don't see evidence of that Eu nu văd in the large sequence of Sabbaths. în secvența largă. I see 7 years, 7 Eu văd years, 7 years, 7 ani, 7 7 ani, years, 7 7 ani. years, 7 times 7 years, 7 7 years, Jubilee after Jubilee, no break in the 7 years. And there's no 8th year, there's no 15th year, there's no 21st year. It's all 7, 7, 7, 7. Just a moment to translate. E adevărat că Deci, vreau puțin ca să traduc, da? Deci, dacă, ideea este dacă fiecare a 8-a zi, a 5-a zi, atunci și în aceste jubilee și în toate aceste sabate, și după 7 ani, 7 ani, ar trebui să fie a fiecare a 8-lea an, a 5-lea an. Păi, asta este modelul. 7, 7, 7, 7 zile. 7, 7, 7 ani. Dacă este a 8-lea zi, a 5-lea zi, a 22-a zi, atunci a 8-lea an, a 15-lea an, e modelul. Sabat cu sabat, deci altfel nu se poate. Asta zic eu. Ok, asta e ceea ce zice el. Poate să nu fie de acord. Deci dacă sărbătoarea corturilor era pe 15, luna 7. If the feast of the tabernacles was on the 15th day on the 7th month, Atunci calculau pe 15 luna respectivă, calculau. Păi da, deci sărbătoarea a început atunci. Deci el a zis, sărbătorile erau după luna. You said clearly that the feast we calculated by the moon. So the 15 days was Hai să o ultimă întrebare. the last question. De ce în ziua de astăzi Why today evreii, the Jews, când le cade Paștele într-un sabat, when the Passover in the summer, schimbă Paștele, schimbă în altă zi. change the feast of the Passover in another day. That's up to them. It doesn't say to do that in the Bible. Ei pot să facă acest lucru, dar Biblia așa nu spune. Asta poate să fie o tradiție. Dar Biblia spune a 5, deci data e clară, a 5-a zi din prima lună. Păi tocmai asta Nu e biblic. tocmai asta vreau să subliniez. Au mai schimbat. Pentru că Nu calendarul. urmărim pe evrei, nu urmărim ce scrie Biblia. În Biblie scrie. Și ce vreau să spun? Când au prelungit de sărbătoarea Paștelui, o să facă în ora respectivă, pentru că nu era 8. Deci s-a prelungit cu o lună. Până la facerea She slopului said de that there was a time, a moment in the Bible when they changed it, Passover, because the body, the house of body was not ready. They changed it after a month. trebuia să se facă, că trebuia să adus snopul de legănat. De-aia știți, nu fac niciun fel de. Bine, părerea He did not want to make să discutăm. he asked. Ok, eu cred că totuși, ca să facem o pauză, care e încă o prezentare, să nu fie prea târziu, dar următoarea zi de pauză să avem și pauze mai mari. Și atunci putem discuta mai mult aceste lucruri, nu? Eu vreau să subliniez un singur aspect. I want to make clear one thing. Evreii au schimbat și calendarul lor calendarul de luna calendar. După calendarul mondial, Asta este mondial calendar. sau internațional, da. Da, e calendarul international. și în felul acesta ei nu mai pot să țină exact Paștele, exact cum îl țineau In this ei. way, they cannot keep the exact Passover as Ca dovadă că acest calendar pe care îl ținem noi nu este cel adevărat pe care îl this is a țineam. proof that this calendar that we create today is not the true calendar. Gregorian. Maybe so. What I observe is at years. We're looking at years, Sabbath years. It's all Sabbath Și years. de aceea zic eu că nici sâmbăta,
nu este sabatul adevărat al lui Dumnezeu. That she believes that the Sabbath, Saturday, is not the true Sabbath. It's his choice. That's okay. Este alegerea ta, deci fiecare That are. was not my presentation. Băi, eu l-am prezentat altceva Is to look at this Jubilee eu am vorbit despre cum se in history. împlinesc profețiile. Fiecare an, acest an important din profeție, erau pe sabat. Asta e E adevărat, s-au întâmplat exact așa da. cum Și he agree with este adevărat. Okay, only the problem is I said to him, will you have in the next days some longest houses? So you can speak about this. Sure. So we can come 5 minutes. The breaks made. Yeah, time, it's about Și apoi trebuie avem de urcat. Și apoi de urcat. N-am nici mașina. Because they are going also they are going they have almost 2 Ei kilometers mai au. from the road to the house. So they go in the forest. So they need to go now. In the light. We can record it. Așa, deci dacă ne trebuie să mergi, puteți să mergi, nici problemă, deci orică puteți veni, orică puteți merge, nimeni nu are dată și așa. Doar cum aveți în plan mâine veniți, voi mâine cum aveți în plan? Ați v-ați gândit? Ar fi bine doar noi să spunem cam cum e planul pentru mâine. Și voi știți dacă veniți, dacă nu știți, de mâine eu știu prezentările care am ascultat astăzi, eu spun că următoarea trebuie fi și mai interesantă. Asta e ca început. Dar următoarea să nu mai interesantă, așa că eu cred că o săptămână dacă veniți aici nu e mare problemă. Nu o săptămână, deci nu o săptămână, dar până duminică este. Bine să mă și duminică. Asta dacă voi și femeile să vorbească. Ok, nu vreau să termin doar cu poziția. Din ce a prezentat, From what you presented, cel puțin din ce ai tradus corect, from what I translated, if I translated correct. Germană. Okay. Ai amintit undeva, You asta e said solia pe in care this trebuie să o ducem. presentation that this is the message that we need to proclaim. No, I'm not saying this is the message. Nu în sensul acesta. Nu în sensul acesta, că acesta trebuie să spunem tuturor. Dar a zis că sabatul trebuie Proclamat mai pe deplin, da. You say that we need to proclaim Sabbath more fully. This is the message. Acesta este mesajul pe care trebuie să-l proclamăm. And this. Și acesta. 1798, And 1794. this. Crucia 31. eu din Biblie am I from the Bible, I have understand. când Domnul Iisus a fost întrebat, When Jesus was asked, Doamne, când va veni sfârșitul? the Lord, when the end will come, Și Domnul Iisus a răspuns, and Jesus sfârșitul va veni the end will come când Evanghelia aceasta when a this împărăției gospel of the kingdom va fi propovăduit we will proclaim it in all the world. care împărăția, care împăratul. What kingdom? What? A fost întrebat și Domnul Iisus a He was răspuns, asked, and împărăția este a la unul. the kingdom is inside. Oh, yes. Ce trebuie să propovăduim? That is what we need to proclaim. Yes. Eu cred în datele acestea, eu I știu, believe in this pentru că Biblia le dă mărturie. because the Bible Dar dictates Dumnezeu, but după ce God omul after a crezut că se man descurcă singur, believed that he can el a tot încercat resolve things alone. el a tot încercat să-l atragă pe om și să-i Always spună, try to. de fapt, de unde a crezut. Poți să te duc. Da. Deci am ajuns până la acolo ca omul să descurcă singur Da. și n-am reușit mai departe. Iar Dumnezeu But God
A încercat să-i facă, tried to make him the începând cu man. poporul pe care și l-a format. Pentru că Israel e poporul format de Dumnezeu. Nu este la întâmplare. Știm că i s-a schimbat numele în Israel și este format de Dumnezeu. Then these people Israel was formed by God. Știți de unde erau scoși? You know from here they were brought out. Cei 430 de ani care au stat în Babilon. You know about 30 years În Egipt, de fapt, în Babilon. in Egypt. În Egipt, scuze. În care ei se depărtaseră In these years they departed from God. și ei nu mai știau cine sunt. They do not know who are they. Dumnezeu a încercat să se coboare la nivelul lor, God- să-i scoată de unde God erau. tried to go down to their level, Se aducă înapoi unde au fost prima dată. to bring them back from here they have fallen. Au căzut în vis. Da, de unde a căzut omul în general. God tried, Trebuia să- God come down to them to try to bring them back from here they fallen. Deci trebuia să-i scoată de acolo, să se coboare la nivelul lor de înțelegere. God needed to come down to their level of understanding. Știți că era închinarea la foarte mulți zei. You know, in this time existed worship many gods, Iar Dumnezeu le-a dat acele legi și porunci. but God gave to them these laws and commandments Ca să le arate soluția. to show to them a solution. Și trebuia să-i aducă din ce în ce mai aproape. Exact în He punctul needed de unde to căzuseră. bring them closer to the Da. mai aproape de În Isus. closer to Jesus, in Jesus. Eu cred că Eu, I Dumnezeu believe niciodată n-a that părăsit cu Duhul. God Numai, never left with the Spirit. da, pe om. E imposibil omul să The man, trăiască fără. God never left the man with his Spirit. Da, fără Spiritul Lui Dumnezeu e imposibil omul să trăiască. Without Nu the poate să Spirit of trăiască. God, the man cannot live. The păcătoși au Spiritul lui Dumnezeu? Toată lumea are spiritul. Știi de ce se comportă? Dăm Bine, voie mai să- că- Lasă-mă să She spun says ce that am the acasă. sinners also have the Spirit of God. N-ai înțeles. Omul, deci viața lui Hristos este calm, The nu life are, of Jesus Christ is in continue. da, nu are ce să-l susțină. Omul. Da, nu are ce să-l Deci susțină. this life Da. is nothing to sustain the man. Omul poate să refuze să creadă acest lucru. Or Și atunci- the man can refuse to believe these things. Da. El refuză să Asta creadă ce lucrul cele acesta. Tatăl a crezut și el va Și fi va- pe erezie. Va înceta să existe. E normal. This is the teaching of our she believes this. Ok, fiecare are dreptul la credința lui. Eu am tradus ceea ce ai spus, nu am nimic împotriva. Doar vreau să spun că Elena White a spus, ascultați-mă puțin, Elena White a spus că nimic nu e nou sub soare, același lucruri se vor repeta și se repeta. După 1900, Wagner a predicat exact acest lucru. Elena White în mod clar a arătat că Dumnezeu nu locuiește și viața lui Dumnezeu nu este într-un om păcătos. Doar în cei născuți de Hristos care spun Hristos. De aceea vreau să vă spun că trebuie să studiați mai mult. E mai mult de discutat, da? Ei, Decât da. să duc până la sfârșit, Ok. dar oricum. Eu sunt convinsă că fiecare om sincer Fiecare are nu dreptul va să merge în studieze. rătăcire, niciodată nu va merge un om în rătăcire dacă el Yeah. vrea sincer lucrul acesta, înțelegi? Da, if you wanted me to say this, what she believes. Not the question, but- Dacă era mai... Încă doar un lucru referitor la Evanghelia. Noi toți credem că Evanghelia trebuie predicată, dar ele mai vorbește despre profeții, Biblia vorbește despre profeții care trebuie studiate, nu? Iudeii noștri au format, de fapt, Biserica Adventistă a fost formată pe profeție. So,
Toate aceste lucruri care sunt scrise în Biblie ar trebui studiate. Da, Diana, dar nu ceea ce se întâmplă în jurul nostru va grăbi revenirea Domnului Iisus. Nu. Asta e contextul în care se prepararea întâmplă noastră. revenirea Domnului Iisus. E contextul. Noi nu trebuie, deci biserica trebuie, sau mireasa lui Hristos pregătește care Domnul. Da. Caracterul nostru când va fi pregătit, atunci vine Hristos, sigur. So we agree all that not what happened in I left something in the out. world been prepared the way for Christ. But when his church is ready, prepared, or characters are prepared for this event, Christ will come then. Christ will come. El spune că acesta scrie în parabola Domnului Hristos. Okay. I didn't finish this. Nu am terminat acesta. Sunt da singură. Began. Da, Paul a scris că au 144, dar știți, nu trebuia să scrie că este Hristos a intrat în Sfânta Sfintelor. Began. End. Deci avem sfârșit și aici avem și început. 1144 a început lucrarea în Sfânta Sfintelor. So this is the hour of his judgment is come. This is the first angel's Deci message. solia a venit ceasul judecății noastre, deci prima solie îngerească. The three angels' messages begin. Deci cele trei solii îngerești au început în perioada aceasta, deci 1144. And so we are living in this time. Deci noi trăim în acest timp. We know where we're at in the book of Revelation. We know where we're at. Noi știm aceste lucruri din cartea Apocalipsei. So we must get ready. Deci trebuie să fim Get our characters. Deci aceste lucruri, ceea ce vreau să spun este și el va lărgi acest subiect. Ideea este că din profeție noi putem să știm că e gata, nu mai avem timp. E ultimul timp pentru pregătirea caracterului. Și Igor va vorbi o predică foarte bună despre caracter. Adrian la fel va vorbi despre unele lucruri. The next thing in Revelation 14 Următorul lucru din Apocalipsa 14 is Jesus on the cloud with the sickle in his hand. este venirea lui Iisus pe nori cu secerea. Asta e ceea ce urmează să se întâmple. We are very pleased. What is when is in old time Jubilee? 1844, but in old time, this 2000 and what year is the Jubilee? The next Jubilee. The next Jubilee? Yes. Well, 43. yeah. Deci următorul jubileu va fi în 2043. If it's an end on earth, this is not to predict when Jesus is coming. Deci acesta nu e cu scopul de a face o prezicere când va veni Hristos. This is to make us confident Acesta a fost doar ca să ne facă să avem credința that this is right. dacă acesta este corect. Toate aceste profeții sunt corecte. Nu Dumnezeu degeaba a făcut să fie legat cu 7 cu jubileu. Ultimul jubileu când a fost? The last jubilee, when it was? 1994. 1994. That's synchronized with 34. And 702 BC. And 702 and 457. Those are with 1994. 1994. That was the 40th jubilee. 1994, da? See, this is 36. 36, 37. 37 And from here și de acolo to 1994 1994 is 40th jubilee. este a 40-lea jubileu. This is 40. Yeah, 40. That's an important number. Este un număr important. I don't know what happened in 1994. Okay. They go and they say thank you for unique celebration. Bring your. Now it's a bit.
Unde ești? My camera. It's not good. The camera's not good. My goodness.